Mărturie 24/9/2022. Rugăciune pentru izbăvire în fața furtunii. Luna 6 în calendarul celui etern. Luna 9, ziua 24 din 2022. Domnul mi-a zis: ridică-te și scrie: salvează-ne, Doamne, și nu ne părăsi. Strigăm către tine în noapte, în mijlocul furtunii cumplite, când cerurile răgnesc și mările învolburate înghit uscatul. Dar eu strig către tine în necazul meu. Nu mă părăsi din dragoste pentru tine însuți. Ceea ce este de nemișcat se mișcă, ceea ce este ferm iese din locul său. Picioarele mele se clatină și nu există niciun muritor care să mă susțină, dar eu mi-am pus încrederea în tine. Acoperă-mă cu aripile dreptății tale. Vârtejul mătură pământul și poartă în sânul tău o mare pustietate. Calea lui este distrugerea, iar prezența lui este moartea, dar tu ești dătătorul de viață. Ia-mă în brațele tale ca să pot trăi în tine încrezător. Umila ta creație, cea care nu se poate exprima, exprimă prin ea însăși, suferă din cauza răzvrătirii noastre. O Sfinte a lui Israel, adu-ți aminte de cei care suferă din cauza muritorilor. Adu-ți aminte în dreptatea ta de cei ce fac răul și se bucură de distrugere. Privește cum deodată se ridică împotriva poporului tău. Păstrează-ne în sânul tău, pentru ca noaptea să devină zi și sufletul meu să se odihnească în tine. Apele se precipită de la locul lor și pământul este zdruncinat. Oasele pământului se împrăștie în toate direcțiile, iar marea înghite ceea ce nu-i aparține. Cataractele din ceruri se sparg și mătură o mare parte din hrana pământului. Vântul răgnește și mătură totul în calea sa. Fulgerele nu se opresc la răgnetul cerului și cel mai mic locuitor uman își dă seama de neputința sa. Chiar și animalele și fiarele pământului, fiind mai capabile să fugă de acestea, totuși ele pierd. O, Tată veșnic, ia-mă tare în mâinile tale, ca să nu mă tem în fața unei asemenea adversități. Adu-ți aminte de cuvintele rostite de gura ta către tatăl tău. Te rog să nu-i scoți din lume, ci să-i ferești de rău. O, Părinte, al tău este cerul și pământul, marea și tot ce este în ele. Tu ai autoritate peste toate aceste lucruri, pentru că sunt ale tale. Nu lăsa ca nevinovații să plătească pentru cei vinovați și fă ca lumea să știe că tu îi iubești pe ai tăi pe acest pământ. Consacră-mă ție, căci în tine m-am încrezut. Mi-am reînnoit jurămintele față de tine. Iartă-mi răzvrătirile și dă-mi o inimă de carne. Lasă-mi simțurile să te laude și gura mea să înalțe cântări în cinstea numelui tău. Nu mă îndepărta din prezența ta, pentru ca bucuria mea în tine să fie deplină. Sufletul meu te caută zi și noapte și nu-mi pot imagina să pierd compania ta. Fă-mă să înțeleg cuvintele tale și pune cuvintele tale să rămână în mine pentru totdeauna. Condu-mă pe cărări de dreptate, ca zilele mele să fie plăcute ție. Eliberează-mă de cei care îmi caută răul fără motiv, instigați fiind de adversarul tău. Adu-ți aminte de sămânța pe care mi-ai dat-o, dacă pentru ea încă mai există speranță în tine. Salvează în mila ta, căci tu te duci după cei pierduți și rătăciți, dar pe cei mândri și îngânfați îi privești de departe. O, Eternule, admir sfințenia ta și doresc să fiu demn de ea. Nu-mi da drumul în umblarea mea și corectează-mă în înțelepciunea ta cu îndreptarea necesară pentru ca aceasta să fie făcută. Șlefuiește-mă cu puterea ta pentru ca măduva mea să înțeleagă că tu ești creatorul ei. Subjugă mintea și supune-mi inima, căci în libertatea mea așa doresc să fie. Voi cânta psalmi în numele tău și mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele, căci în tine încrederea mea este depozitată pe deplin. Așa cum ai protejat arca din vechime, tot așa ai grijă de bărcile prezente ale celor care te iubesc și se tem de tine, ale celor care locuiesc în casa ta zi și noapte, căutând fața ta și cerându sfatul. Dar îndurarea ta nu va fi cu cel care este locuința celui rău. Îndepărtează-i din viețile noastre pentru ca pacea ta să fie mare în mijlocul nostru. Curăță tabăra ta de adunarea mixtă, de cei care se stabilesc în ea de frica lumii, dar ei nu te iubesc și nici nu se tem de tine. Scutură-i cu mâna ta ca să știe că tu ești conștient de moștenirea ta. Sufletul meu tace așteptându-te pe tine, Dumnezeul mântuirii mele. Aduci negură omului muritor pentru a vedea dacă își amintește de numele tău. Dar totuși, neprihănirea ta este prezentă. Sufletul meu se roagă pentru ei, ca să-și vadă răutatea lor și să se întoarcă la tine. Privește cum luptă adversarii în aer, pe uscat și pe mare, prin puterile acestui pământ, care la porunca ta vor dispărea curând.
Izbăvește-mă de uneltirile lor și pune un gard în jurul poporului tău. Neamurile se mânie și fiecare crede să-și aducă judecata finală, dar tu cu pacea ta sfântă dai un semn de judecată pentru cei înțelepți. În Antarctica și în Occident pui pietre sumbre și oale sparte de lut minuscule. În Arctic pui piatră de vermilion, iar în Orient pui perle, aceste ultime două, cu oale de lut sparte în abundență. Judecata ta este pronunțată și înțelepții au înțeles-o de aproape și de departe și au văzut hotărârile tale, care nu au întârziat să apară și încă își urmează cursul. Adversarul tău, o Jehova, propune, dar tu singur hotărăști ce se va întâmpla în lumea ta. La tine privesc ochii mei, căci unde mă voi duce dacă tu ești Dumnezeul mântuirii mele? Sufletul meu să cânte osanale numelui tău, căci ochii mei au văzut minunile tale. Săgeata care umblă ziua și pestilența care umblă noaptea să iasă din viața mea, căci tu ești scutul meu. Ceea ce îmi scapă înțelegerii mele, fă-mi cunoscut, ca să te slăvesc cu înțelepciunea ta pe care ai pus-o în mine. Pune o masă înaintea potrivnicilor mei, înaintea celor care se desfată că masa mea este sărăcăcioasă, când mesele lor sunt pline și își bat joc de sărăcia mea. Dar eu sunt susținut de pâinea și apa pe care tu mi le dai și sufletul meu este recunoscător pentru marea ta îndurare. Nu-ți ascunde ochii de cei care mărșăluiesc după viața mea, de cei care, în spatele steagurilor și a puterii, aruncă săgeți aproape de locuința mea. Ridică-ți ochii Dumnezeului Israel și provoacă confuzie în căile lor și izbăvește moștenirea ta. Ce este pământul dacă nu așternutul picioarelor tale? Marea în care se împrospătează fața ta și cerul imens pe care îl desfaci ca pe una din cărțile tale. Cei care sunt furioși distrugându-ți creația ta sunt nelegiuiți, necircumciși în inimă, care iubesc să verse viața. Arată prezența ta, Dumnezeului Israel, și ca un uriaș puternic apără pe poporul tău. În curând va veni asediul asupra moștenirii mele, aceea pe care tu mi-ai dat-o. Pune un gard ca să mă bucur în Dumnezeul mântuirii mele. Mulți și-au bătut joc de cuvintele tale pentru că au venit pe o cale ciudată. Alții au iubit cuvintele tale și apoi le-au lepădat. Alții sunt ambivalenți în fața măreției tale. Dumnezeul mântuirii mele, judecă cauza ta înaintea tuturor, căci în tine se încrede sufletul meu. Am suferit de dragul tău. Acest lucru nu este străin față de tine. Cenzura și persecuția s-a ridicat împotriva mea și a seminței mele și chiar și cei din copilărie m-au încurajat să te caut. Urmând sfatul lor, te-am căutat pe tine și dragostea mea pentru tine a crescut până când tu m-ai privit. Tu m-ai scăpat de moartea celor care îmi căutau viața și chiar pe marginea prăpastiei mortală, brațul tău m-a susținut. Mizerabil a fost sufletul meu din pricina potrivnicilor mei care îmi căutau viața. Am strigat la tine și tu mi-ai izbăvit și eu, cu bucurie duhovnicească, am vestit minunile tale în toate locurile pe unde au călcat picioarele mele. Nu am cerut nimic după mărire, ci doar să am pacea ta în scurta mea viață și laud măreția ta, căci m-ai ascultat fără să merit. Acum, din cauza cuvintelor tale, caută viața mea și a tuturor copiilor tăi din țara ta. Dar eu mi-am pus încrederea în tine. Ia-mă ca fiind al tău în întregime și salvează moștenirea ta, care se apropie de tine cu încredere. Cei care ne disprețuiesc să ne privească și să recunoască faptul că tu mergi înaintea poporului tău și că ne iubești cu mare dragoste, pentru că noi iubim legile tale, poruncile tale și statutele tale. Sufletul nostru este doborât din cauza celor care au disprețuit cuvintele tale, căci durerea nu întârzie să apară, dar eu rămân în tine și mă încred în tine, căci afară de tine nu este mântuire. Privește-ne din ceruri și întărește viețile noastre ca să putem trăi în pacea ta. Cuvintele tale răsună zi și noapte în mintea mea și le păstrez cu drag în inima mea. V-am spus aceste lucruri pentru ca în mine să aveți pace. În lume veți avea necazuri, dar aveți încredere. Eu am biruit lumea. De aceea eu mă voi culca în pace și voi dormi, căci numai tu, Jehova, mă faci să am încredere, căci îngerul Domnului tabără în jurul celor ce se tem de el și îi apără. Iar eu nădăjduiesc în tine, Dumnezeul mântuirii mele. Cuvinte credincioase și adevărate pe care le împărtășesc cu fiecare dintre voi. Domnul să ne binecuvinteze.